Dar ce temă interesantă și intrigantă ating eu azi, aici și acum? Criza de personal. Te interesează cumva mai detaliat acest subiect? Privește în continuare și o să vezi poziția mea la acest fenomen. S-ar părea că multe persoane au pierdut locul de muncă și ar fi mulți doritori la posturile vacante. Dar navigând pe mediul online, sunt foarte multe oferte de muncă și practic toate stau cu săptămânile și cu lunile. Care ar fi cauza? Parcă joburi vacante sunt? Sunt. Oportunități și condiții de muncă sunt? Sunt. Dar de ce aceste joburi rămân nesuplinite luni întregi? De o lună și ceva am lansat un proiect grandios în domeniul de recrutare. 100 de posturi vacante la JustConsult. Și ce ți s-ar părea? Atâta reclamă și tam-tam, articole, posturi TV, mass media și majoritatea posturilor rămân încă nesuplinite. Prima concluzie ar fi că majoritatea singur nu știu ce așteptări au. Eu ca angajator parcă ofer condiții de muncă, o remunerare adecvată, șanse de creștere profesională. Dar el se gândește o zi, 3, 10, nu ia o decizie, nu dă feedback de la convorbire, dispare din senin de la instruire. Poate persistă problema așteptărilor prea mari? Căutarea unui job după mine este ca lansarea unei afaceri. Tu îți analizezi oferta, cererea pe piață, care abilități sunt plătite, fiindcă noi angajatorii asta și căutăm. Dacă ești la primul job sau mai ai experiență, toate acestea contează, fiindcă dacă așteptările salariale sunt mari, trebuie și acele abilități și competențe dezvoltate, mai ales că noi angajatorii oferim gratis cursuri de instruire și de dezvoltare profesională. Și de aici ar reieși a doua concluzie a mea personală, că iarăși majoritatea sunt doar pregătiți să ceară și să primească, nu și se ofere. Și văd asta ca un factor de influență în criza de personal. Aici o mică paranteză. Nu zic aceste concluzii doar din experiența mea la JustConsult. Desigur că am un cerc de prieteni, de alți antreprenori în domeniul fitness, finanțe, construcții, Horeca, unde toți se confruntă cu careva așteptări nesatisfăcute a potențialilor candidați la posturile vacante. Și aceste așteptări mai mari de salarizare sunt influențate din acest mediu online. Și oamenii sunt rupți un pic de realitate. Și iată de ce mi-am făcut această concluzie. În peste 100 de colegi deja la JustConsult am preponderent două generații. Generația milenialilor și generația Z. Care ar fi diferența dintre ele? Milenialii de pe 1980 până 1997, cum sunt catalogați, ar fi mai hotărâți, mai responsabili, știu ce vor, au anumite obligațiuni în familie, fac un share de experiență win-to-win, că și oferă, dar și cer. Și problema cu generația Z după mine ca antreprenor și angajator, când o văd așa nehotărâtă sau cu multe așteptări, care vor totul deodată și acum, este mai mult din cauza că pe acele rețele de socializare au apărut foarte mulți influenceri care dau partea ușoară și frumoasă și roză a vieții. Și desigur, cine nu ar vrea totul deodată, rapid, ușor, fără multă muncă? Din păcate, aceste așteptări prea mari se ciocnesc de realitatea dură. Și desigur că această opinie subiectivă a mea diferă de la caz, deoarece în toate generațiile se mențin și oameni responsabili, maturi și pe aceștia îi aștept în echipa JustConsult. Și ce va mai fi cu această criză de personal, sincer nu știu. Chiar sunt într-o situație cu această problemă majoră când vin clienți la JustConsult și nu reușim să-i deservim rapid din cauza că nu am destui oameni în echipă. Cred că acum s-a întors roata. Nu mai este lipsa clienților o problemă. Ei, m-am plâns un pic. Acum pot pleca mai departe să-mi execut procesele de muncă, iar de la tine aștept un feedback la acest subiect și, desigur, să te abonezi la pagina mea de Facebook și YouTube. Pe curând!